Așează-te comod. Relaxează-te. Lasă-ți corpul greu. Și haideți să vedem ce ne spune Iisus în ziua 6-a, seara. Sunteți într-adevăr ființe binecuvântate. Eu sunt cel pe care îl cunoașteți ca Iisus. Și plimbându-vă în aceste zile, cu sfatul nostru care vă răsună în urechi, vrem să nu uitați că a fi relaxat este cel mai important lucru. O menționăm des, pentru că în programele tale de instruire ai fost întotdeauna învățat că totul ar trebui să fie o muncă grea, că totul ar trebui să fie stresant și că dacă nu mergeți cu 140 de km la oră, atunci nu faceți niciun progres. Ceea ce vrem să înțelegeți în acest moment și în acest loc este că upgrade-urile voastre se întâmplă foarte, foarte rapid, provenind de la forța energetică universală pe care o numiți Dumnezeu. Există o energie în creștere care pătrunde în tot și toate de pe planeta voastră. Nebunia pe care o vedeți afișată de mulți este o consecință a schimbării bruște de conștiință care provoacă furie, care provoacă o incapacitate de gestionare a emoțiilor. Se numește nebunia ascensiunii și este rezultatul direct al agitației, la propriu și la figurat. Viteza crescândă a luminii, care vă bombardează planeta în aceste momente, are un efect profund asupra minții voastre, iar mintea voastră are un efect profund asupra planetei voastre. Este una dintre dilemele de genul oul sau găina, în care nu știi cu adevărat care a apărut primul. Adevărul este că oamenii vor avea din ce în ce mai multe dificultăți în a-și gestiona emoțiile, mai ales dacă nu sunt instruiți. Deci, pentru aceia dintre voi care urmează programul de 40 de zile și 40 de nopți, când priviți lumea și vedeți că se întâmplă lucruri nebunești, vrem să înțelegeți că unele dintre ele sunt simptomul acestor energii în creștere. Deci, după cum spuneam, cu cât mergeți mai încet, cu atât puteți integra mai mult aceste frecvențe și informații. Pentru că primiți multe informații care vin înspre voi. Cu cât deveniți mai lenți, cu cât petreceți mai mult timp în natură, beți mai multă apă, vă relaxați, vă liniștiți, cu atât va fi mai bine pentru voi. Pentru că upgrade-urile sunt rapide și violente. Ele presupun că orice este în tine și este lipsit de iubire, va ieși la suprafață. Și cu siguranță nu vreți să vă forțați. Cu siguranță nu doriți să vă implicați în situații stresante, cu excepția cazului în care este absolut justificat. Adevărul este că mulți dintre voi nu trebuie să faceți asta chiar acum, datorită acestor noi reguli de pe planeta voastră.
Există un aspect paradoxal legat de aceste izolări și aspecte mai lente ale vieții în societate. Nu totul funcționează așa repede cum se făcea în mod normal. Ai pauze, ai ceva timp liber, ceva timp în care te poți relaxa. Profită de el dacă tot ai această ocazie. Profită de el știind că va trebui să fii din nou activ în curând. Va trebui să fii odihnit din nou, destul de curând. Vor exista multe oportunități pentru a experimenta mai mult entuziasm, mai multă profunzime. Nu veți face asta cu nerăbdare. Nici nu vă veți bucura, așa că dacă aveți capacitatea de a vă relaxa pentru o vreme, relaxați-vă pentru o vreme. Bucurați-vă de această relaxare, meditați, beți cât mai multă apă, reprimați-vă pofta de mâncare sau de alcool ca mijloc de a vă reprima și controla sentimentele. Și lăsați sentimentele să iasă la suprafață. Așadar, încă o dată, pe măsură ce ajungem la sfârșitul acestei zile, vă rugăm să ne permiteți să lucrăm cu conștiința voastră în timpul nopții și să vă oferim informațiile de care aveți nevoie. Lucrăm cu toți cei care participați la acest program de 40 de zile și 40 de nopți. Și vrem să înțelegeți că distribuirea acestor videoclipuri este foarte, foarte importantă și este un mare cadou pentru semenii voștri. După cum am mai spus, unii dintre voi se vor simți jenați că urmăresc acest program. Unii dintre voi nu își vor dori ca familiile și prietenii să știe. Dar prezentăm aceste informații astfel încât să fie cât mai mulți oameni în măsură să obțină informațiile necesare. Așadar, lăsați mândria la o parte și distribuie acest program. Și atunci când te duci la culcare în seara asta, dedică aceste momente extinderii conștiinței și roagă-te să-ți fie dezvăluit în visele tale ceea ce trebuie să vezi, ceea ce ai nevoie să știi. Eu sunt cel pe care îl cunoașteți ca Isus și ne vom revedea mâine dimineață. Haideți să privim relaxarea ca pe ceea ce este de fapt. Este un panaceu universal. Este elementul din această existență care rezolvă absolut orice problemă. Dar absolut orice problemă. Haideți să vedem cum se face asta. Imaginează-ți că ești pe o plajă, că stai direct pe nisip. Iar nisipul este fin, alb, strălucitor și cald.
Îți scufunzi în nisip degetele de la mâini, de la picioare. Și simți contactul cu acest nisip. Atât de plăcut. În fața ta este un ocean superb, cu valuri line, iar culoarea lui albăstrui verzuie, puritatea și claritatea apei îți dau un sentiment de siguranță, pentru că în această claritate recunoști claritatea minții tale, care se instalează cu fiecare zi tot mai mult. Este cald, este acea temperatură plăcută. Soarele te mângâie, îți mângâie fața și pielea. În partea stângă este un munte pe care cresc niște brazi maestuoși, care se termină direct în valurile oceanului. Simți miros de briză sărată. Iar pacea ta este contopită în pacea naturii, a momentului pe care îl trăiești și este desăvârșită. Întinde-ți mâinile în față, fă-ți palmele căuși și adu în palmele tale cea mai grea problemă pe care consider că o ai în acest moment. Cea care pare a fi cea mai dureroasă. Cea care pare să-ți aducă cea mai multă suferință. Ține-o în palmele tale, te rog. Și privește-i detaliile. De ce a apărut această problemă în viața ta? Care este cauza care a provocat apariția acestei probleme în viața ta? În cazul în care, din cauză, fac parte și alte persoane care au contribuit la crearea acestei probleme grele pe care o ai, să știi că este adevărat. Însă acum te rog să aduci în lumină, în limpezimea și claritatea minții tale, precum apa acestui ocean minunat în fața căruia stai,
Care este aportul tău la apariția acestei probleme? Ce anume ai făcut? Ce anume ai crezut? Care a dus la crearea acestei probleme? În lumina acestei înțelegeri, a faptului că ai partea ta de contribuție și de creație pentru care această problemă există în viața ta, te rog să decizi ce anume îți dorești tu să schimbi la tine, acum. Chiar acum te rog să privești ziua de mâine. Și să o vezi desfășurându-se în noile condiții. Cu tine schimbat în acel punct pe care l-ai decis să-l schimbi acum. Cum vei arăta mâine cu această nouă schimbare implementată? Cum va arăta această problemă mâine, în condițiile în care tu vei fi această nouă persoană care ești deja în acest moment? Este totul atât de minunat, așa-i? Orice experiență pe care o numim problemă, boală, durere, probleme de relații, de cuplu, de familie, probleme financiare, de supraviețuire, de carieră, toate se topesc în relaxare.
Pentru că nu există nicio situație pe care să o aduci aici, în acest spațiu al tău interior, în această liniște dumnezeiască a ființei tale, pe care să o expui luminii care emană din ființa ta. Și să nu vezi cu claritatea din ce în ce mai mare a minții tale că este o situație care poate fi schimbată cu multă ușurință, schimbând în tine acel ceva care a ajutat la crearea ei. Iar schimbarea se face pur și simplu instantaneu, decizând ca cea care ai fost până în acest moment, din acel punct de vedere, să înceteze a mai fi și creând acea persoană nouă, acea ființă nouă, care îți dorești să fii din această clipă încolo. Și știm cu toții că puterea minții este cea care creează. Și cu cât imaginea despre tine însuți sau însăți este mai clară, cu atât detaliile din creația fizică au acuratețe mai mare. Relaxarea este soluția tuturor problemelor, tuturor acelor lucruri, acelor experiențe pe care le numim probleme. E atât de simplă rezolvarea, încât ni se pare prea frumos ca să fie adevărat. Dar așa este. Și nu trebuie să crezi asta. Trebuie să verifici tu personal. Pentru că aceste momente poți să ți le iei oricând, oriunde ai fi, orice ai face. Te poți retrage câteva minute într-un loc. Să închizi ochii, să te scufunzi în liniște, să lași ca acea problemă din acel moment să se topească pur și simplu în infinitatea păcii lui Dumnezeu care este în tine și apoi să revii la ceea ce faci. Sunt suficiente doar câteva minute ca să schimbi o situație grea și dureroasă într-o situație plină de pace și acceptare.
Acum pregătește-te să revii ușor, aducând cu tine în realitatea fizică această senzație sublimă pe care ți-o oferă pacea și relaxarea din tine. Și amintește-ți că le poți accesa în orice moment, în orice clipă a vieții tale. Te îmbrățișez cu mult drag și îți doresc multă, multă iubire pentru tine însuți.